Dragoș, de Vasile Alexandrie. Dragoș, mândru ca un soare, a plecat la vânătoare. Ghioca și săgeata lui fac pustiul codrului. Cerbul moare, urșii per și vulturii cad în cer. Iată că într-o dumbrăveară el zărește o căprioară. Seară blândă de la munte, cu steluță albă în frunte, și cornițe subțirele și copite sprintenele. Căprioara, cum îl simte, lasă locurile strânte, fuge, saltă, zboară, pere, ca un vis, ca o părere. Iar Dragoș înfocat, ogonește neîncetat, zi de vară cât de lungă, vânătorul o alungă. Și amândoi se pierde vii în codri mereu pustii. Iată, mării, că deodată o poiană se arată, înverzită, înflorită și de lume tăinuită. Iar pe iarbă în poieniță cântă o albă copiliță, cu ochi dulci, dezmerdători și cu sânul plin de flori. Căprioara, cât o vede, zboară vesel, se repede și îi cade la picioare pe un covor de lăcrimioare. Cât viteazul o zărește, pe loc stă și se uimește. Uită blânda căprioară și săgeata ce omoară. Uită draga vânătoare, uită lumea de sub soare. Copiliță, zice el, rezemat de un stejerel, ești tu zâna ăstui plai sau o floare de la rai? Dragoș, Dragoș, frățioare, nu sunt zână, nu sunt floare, dar am suflet fecioresc și Moldova mă numesc. Multe, multe când te aștept să-mi alin dorul din pept, că de Domnul sunt menită ca să fiu a ta ursită. O, Moldovă încântătoare, gingașă fermecătoare! Iată arcul vitejesc, lângă tine îl răsădesc, ca să deie până în zori crengi cu frunze și cu flori. Și cu acele crengi frumoase să împletim cu nuni voioase, una ție, una mie, pentru a noastră cununie. A doua zi ei plecară și prin codre apucară, amândoi îmbrățișați, cu flori mândre încununați, dealuri multe ei suiră, multe dealuri coborâră, până în valea cea înverzită, de un râu luciură corită, copelița înveselea și din gura așa grăia. Dragoș, Dragoș, frățioare, lasă ochii tăi să zboare peste dealuri și câmpii păscute de hirghelii, peste văi, peste grădini, unde zbor mii de albini, peste ape curgătoare și dumbrăvi răsunătoare. Cât pământul vei vedea, e cuprins de zestra mea, și acea dalbă de moșie, toate în vecea ta să fie, ca să fie în veci scăpată de o fiară înfricoșată, de un zimbru fioros care o calcă în sus și în jos. Bine, vorba nu sfârșea. Din râu iată că ieșea zimbrul apri ca un zmeu, cu lungi coame ca de leu și cu coarne oțelite și cu aripi lacopite. Fiară cruntă și turbată pleca fruntea lui cealaltă și sărind, mugind, dă zor peste mândrul vânător. Iar Dragoș se țintea și cel zimbru cum venea, ghioaca în frunte i-arunca, fruntea în două despica. Apoi capul îi tăia, într-o lance îl punea și pleca în veselie pe frumoasa lui moșie, de băgâni să oferească și ca domn să o domnească.